Salutare tuturor, eu sunt Marian și astăzi vă prezint câteva exerciții pentru coloană și umeri, adică pentru reabilitarea lor. După cum bine știți, majoritatea dintre noi stăm la calculator, în mașină, stăm pe scaun la școală, la birou, tot timpul stăm cu mâinile în față. Acest lucru face ca coloana să se îndrepte spre față. De aceea este bine să urmați aceste tipuri de exerciții. Acest prim exercițiu, flexarea coloanei, această poziție de cum ar veni o pisică speriată, dacă ați văzut vreodată acea coamă, care este ideea, trebuie să, când ajungeți în poziția de coamă, adică gheboșați, inspirați aer, iar când flexați coloana, piept în față, fundul sus și în același timp trebuie să încordați mușchii spatelui, să expirați aerul. Dacă aveți probleme cu zona lombară, aceste tipuri de exerciții sunt foarte bune. Bune pentru mine, acum nu știu pentru voi cât rămâne să le încercați. Eu de când le folosesc mă simt foarte bine. Din poziția de la primul exercițiu, dați palmele un pic mai în față, după care treceți câte o mână pe sub voi, până umărul atinge podeaua. Acest lucru este tot pentru coloană, tot pentru partea lombară, dar se urcă un pic mai sus, adică spre mijlocul coloanei. Faceți câte 10 repetări, dacă aveți nevoie de pauză, faceți și pauză. Nu sunt exerciții grele, trebuie doar să vă obișnuiți să le faceți. Sunt foarte bune, este bine tot timpul să faceți aceste tipuri de exerciții, după cum v-am spus, puteți să le faceți cum aveți timp, ziua, noaptea, chiar și înainte de antrenament puteți face așa ceva. Unele dintre ele le folosesc chiar și înainte de antrenament, mai ales la picioare. Al treilea exercițiu, rotirea picioarelor. Aceasta este poziția de start adică pentru exercițiu mai ușor, pentru cei care vor să facă mai ușor, și anume cu tălpile pe podea. Dacă vreți ceva mai avansat, ridicați picioarele, nu vă grăbiți, folosiți mișcări lente. Trebuie să stați cu partea superioară a spatelui și inclusiv umerii să stați lipit de podea. Nu trebuie să mișcați partea de sus a spatelui, doar picioarele din stânga în dreapta, cu genunchii la 90 de grade. Sincer vă spun, de când fac aceste exerciții, nu de foarte mult timp, lucrurile pentru mine stau ceva mai bine. Pentru că, după cum v-am spus, tot timpul facem activități care include un scaun. Să te așezi pe un scaun, pe o bancă, pe ceva, cu telefonul în mână, cu laptopul în brațe și așa mai departe. Am urcat la umeri. Dacă știți, umărul este cea mai mobilă parte a corpului al nostru, adică puteți roti mâna la 360 de grade. Dacă aveți probleme cu umerii, cu un umăr, chiar eu am puține probleme cu umărul stâng, vă promit eu că dacă faceți acest tip de exercițiu, durerea va dispărea. Evident, nu vor apărea minuni peste noapte, să nu credeți asta. Trebuie să faceți un timp îndelungat. Acest exercițiu așează umerii cum ar trebui să fie. Trebuie să stați cu spatele lipit lipit de perete, inclusiv capul. Mâinile, la fel, cotul, încheieturile, degetele, toate să stea lipite pe spate pe toată durata exercițiului. Faceți câte 10 repetări de sus în jos până cât vă permite mobilitatea. Faceți lente și o să vedeți că totul se așează la locul lor cum erau. De când am făcut acest exercițiu, chiar de la prima încercare m-am simțit extraordinar. Nu vorbesc prostii, rămâne doar să le încercați. O să mai arăt și alte exerciții de mobilitate dacă vă interesează. Acestea au fost pentru acest video de azi. Puteți să le încercați. Acest tip puteți să-l faceți și din picioare, dar este mai bine din șezut. Mulțumesc pentru vizionare, la revedere!